se aude clar Big Balance Balkan până dimineață iar. Balans ușor pe ritmul oriental, manele fiind în stil balcanic real. Fetele dansează cu zâmbet luxos, lumini aurii, totul grandios. Big Balance în club, elegant style, pe TikTok merge non-stop online. Cic, cic, ciac, cu acordeon și bas, toată lumea dansează în același pas. Big boom, boxe, inimile sus, fetele filmează momentul de vis. La Mira Vibe, stil internațional, pe TikTok Balkan original. Intră elegant, pe TikTok live, vibe interesant. Big boom, big boom, se aude clar Big Balance Balkan până dimineață iar. Balans ușor pe ritmul oriental, manele fiind în stil balcanic real. Fetele dansează cu zâmbet luxos, lumini aurii, totul grandios. Big Balance în club, elegant style, pe TikTok merge non-stop online. Cic, cic, ciac, cu acordeon și bas, toată lumea dansează în același pas. Big boom pe boxe, inimile sus, fetele filmează momentul de vis. La Mira Vibe, stil internațional, pe TikTok Balkan original. Intră elegant, pe TikTok live, vibe interesant. Big boom, big boom, se aude clar Big Balance Balkan până dimineață iar. Balans ușor pe ritmul oriental, manele fiind în stil balcanic real. Fetele dansează cu zâmbet luxos, lumini aurii, totul grandios. Big Balance în club, elegant style, pe TikTok merge non-stop online. Cic, cic, ciac, cu acordeon și bas, toată lumea dansează în același pas. Big boom pe boxe, inimile sus, fetele filmează momentul de vis. La Mira Vibe, stil internațional, pe TikTok Balkan original.